Vând căței de 8 luni, prețul în privat. Nu spun cât e prețul, îi dau că m-am săturat din că numai prostii fac. Mi-au distrus mult încălțăminte, haine nu pot să lăsa afară spate că mi le cară, tot le distrug. Îi vând. Dacă am cicat amândoi, dacă nu numai unul. Nu pot să-i țin. Că te distrug. Când vin, de unde vin, mă descalț, tot îmi iau încălțămintele. Îi vând. Cine vrea, mă caute la 0754 286 175.